Aici e Radio Novi Sad, sub semnul dialogului. Limba este întâiul mare poem al unui popor, citat de Lucian Blaga. Scrisul e singurul lucru care îmi place. Doamnelor și domnilor, în direct cu dumneavoastră, vă reamintesc că în cabina de emisie se găsește Dragan Stoianielovici, dascăl la liceul Iovan Ioanu Izmai, o cunoștință veche și un bun amic. Scrisul ne definește. Propun să trecem la un alt subiect. De data asta vom trata subiectul dezvoltarea scrisului la românii timoceni. Da, acum am ajuns la altă întrebare. Ce s-a întâmplat cu noi românii de sud de Dunăr? Deci, iastă multe documente din vremea veacului al XIX-lea, de care se vede că românii au scris în limba lor a mumii, limba sfântă și bătrână, cu scrisul chirilic, dar în redacția românească. Și dintre numeroase documente trebuie pomenice scrisoarele de la începutul veacului al XIX-lea din satul Vârnița Mică, în sârbeaște Mala Vârniță, lângă Cladova. Atunci Felix Caniț, în cartea lui cu numele Serbia, scrie că kniazul din Craina Negocinului, de prăncinda cășă a Lazaranului, Lazarevici, și ci o cartea a kniazului sârbesc Mihail Obrenovici împotriva Toma Vucic Perișici. Cartea era scrisă în limba românească și cită în româneaște. Deci, atunci românii, timocenii, scriau așa cum au scris frații coetnici a lor de nord de Dunăr, cu scrisul chirilic în recenzia românească. Așa cum știm, în vremea stăpânirii dinastiei Obrenovici și Karađorđević, dar și în vremea comunismului, pentru noi românii din Serbia de răsărit au fost mult greu, că n-am avut drepturi să învățăm în școală limba, cultura și istoria noastră. Pentru așa stare, românii dintre Morava, Cimoc, Dunăre și Artani încă în zi de astăzi nu știu limpede rădășinile și liajea lor. Mulți nu știu nimic despre limba și cultura a lor din păcați. Sfânta Scriptură, adică Biblia în limba bulgărească, așa cum o vorbiră, adică cum o vorbit-o neamul a lor, este tipărită în anul 1795, 107 de ani după și a fost tipărită Biblia a lui Șerban și Psaltirea a lui Dositei, scrisă tot în limba românească, limba pe care o vorbim noi românii, aici de sud de Dunări, între Morava, Gi și Artani și în zi de astăzi. Și la urmă, ce vreau să spun, datorită școalei ardeleane, neamul al nostru de nord de Dunăr s-a întors prescrisul al lui original, scrisul latin, tomice după unirea mică, după anul 1862. Gheorghe Șincai și Samuel Micu în Viena, în anul al 1780, a scos gramatica întâia a limbii românești cu numele Elemente lingve daco-romane sive vlahice.